Stați mă ceva, în sfârșit mi se ouă și mie aia bătrână în sacul lângă ea ca să pariu ăsta așa de fiat. Ceva bă, te ouă și tu? Faci ouă și tu? Și să văd dacă mai pune și ăla ouăt. Dai ușor. Ți-i pui și tu la ouăt. Da. Dacă cred că ai și afară de ouăt. Da. Asli. Au drumul. Iese ele. Afară. Se merge să o dăm afară. Nu s-o băgat cu apă, nu? Hai mă! Hai! Ești afară! Auta! Mămoule! Ia, care? Ăsta sau? Dintre... A, toate se ouă la fel. Da.